El va decide că va vrea să fie împreună cu tine și cu nimeni altcineva. Stai și nu sări pentru că este semnul tău. Apasă chiar acum pe inimă și pe plus pentru a te conecta la energia mea. Ei bine, te întreb de ce acest bărbat în momentul de față este atât de rece și distant față de tine. Nu mai este deloc bărbatul ce l-ai cunoscut. Este o persoană foarte schimbată. Acest bărbat a luat o decizie foarte importantă în legătură cu tine. În preajma acestei persoane există foarte multe influențe negative asupra ta, încât să vă despărțiți, să nu mai fiți împreună, iar acele persoane fac tot posibilul încât să vă separă drumurile. Însă, acest bărbat a luat hotărârea de a întoarce spatele tuturor și de a fi împreună cu tine și cu nimeni altcineva. A realizat că ești o femeie care are nevoie de tine pentru un viitor strălucit și că va dori să-și întemeieze o familie alături de tine. Ei bine, în această seară, în timp ce dormi, acest bărbat îți va scrie și te va suna, te va căuta într-un mod de disperare. Folosește acest sunet chiar și la privat și decretează în comentarii așa va fi, pentru ca această persoană să te caute cât mai repede posibil. Nu mă crezi? Încearcă și vei vedea.